S-au făcut strugurii, așa că trebuie să-i adunăm acum. Foarte mulți și nu a murit trandafirul, după cum vedeți, dar nici mult nu mai are. O să încerc să intru pe YouTube să caut ceva tutoriale cum se curăță, pentru că se pare că a înghețat. Și ăsta e motivul pentru care s-a uscat în halul ăsta. Și se pare că toți sunt așa, inclusiv cei ai bunicii. Am promis că vă arăt când ajung la țară din lucrurile făcute de bunica. Acesta e unul din ele. Și pe spate arată așa. Asta era, cred că, de pus pe perete. Aici pe perete avea un covor care ocupa toți pereții cu floricele din astea. Iar aceasta este o ie cusută de bunica, cu fir din acesta auriu. Și așa arată modelul. Iarna stăteau și coseau, torcea. Și așa arată. Astea sunt foarte vechi. De când era ea, se măritase și făcea. Acestea le-a făcut pentru fiecare nuntă, fiecărui copil a făcut câte o chestie de asta. Aceasta e altă. Cred că era un fel de traversă din aceea de pus pe masă, cu prune și pere și flori. Săraca e pătată, deși nu a fost folosită. Iar chestia asta aveau cânepă pe vremuri, făceau cânepa și o băteau și era un întreg proces de transformare a cânepei în așa ceva. Acum cred că e și ilegal să plantezi, că din câte știu, oricum ăsta e și drog, cânepa asta. Dar pe vremuri se făcea și priviți toate detaliile și cusătura. Sunt aici toate. Nu le folosește nimeni. Aceasta este pe etamina. Cei care sunteți de o vârstă cu mine sau și mai în vârstă, știți că făceam și noi la școală chestii din astea. Când o să găsesc la Pitești ce făceam eu la școală, o să vă arăt. Dar așa arată pe această etamină. Ok, nu o să scot chiar tot, că are un dulap întreg de astfel de chestii. Ăsta la fel. Tot așa, cusut de ea și cu ciucurii aferenți. Știu că găsisem un model, dar nu am făcut poză la modelul respectiv. Poate o să mă uit pe video să văd care din șervetele acestea ale ei au modelul respectiv. Și știți că v-am arătat că luasem la Sibiu un astfel de ștergar din acesta. Asta era pus pe pereți, deasupra ușii și deasupra dulapurilor. Și priviți. Așa arată pe spate. Toate chestiile astea
Săracile se și rup, dar ce să faci? Astea le ținea pe pereți și le dădea jos odată la an când făcea curat. În rest, stăteau pe pereți, dar de când a murit bunica nu le-am mai lăsat. Și asta iar e făcut tot de ea. Asta e doar o bordură așa pe margine. Și asta e pe față. Și acestea sunt toate ștergarele. După cum vedeți, are o mulțime. Dar nu le-am mai văzut astea de când erau pe pereți. Și acestea sunt cerceafurile, v-am arătat eu o bordură din aceea făcută de ea. Și aici alte ștergare. Da. O mulțime. Aici ce are? Tot un cerceaf sau față de masă. Că arăt. Da, nu m-am gândit să mă machez sau ceva. Ăsta l-am făcut în clasa a 4-a, 3-a sau a 4-a, croșetat. Îmi făcusem un top din ăsta, pe vremuri nu era, dar eu zic că făceam o treabă bună. Și așa arată. Aș putea să îl folosesc la ceva, dar nu știu la ce. Și vreau să vă arăt ce tot așa l-a făcut bunica pentru verișoarele mele. Sau cel puțin l-a avut la nunta unchiului meu. Și a rămas că va ajunge la verișoarele mele. Și este și fota, care arată așa. Invers. Aici așa. Și pe spate așa. Și nu cred că mai sunt betele acelea cu care se legau, dar da. Așa arată pe spate și așa pe față. Câtă muncă! Și numai cu fir din acesta e făcut totul. Asta e lână toarsă de bunica de atunci, de când o torcea și o răsucea, dar nu știu la ce pot să o folosesc. Mi-e și frică, sincer, să o bag în casă, că nu știu dacă are moli sau nu. Habar n-am. Stă aici pe dulap. Hai că o să vă nebuneze cap cu fâșitul, dar așa arată. Lâna, nu știu. Nu pare a avea vreo moale ceva.
Aceste covoare au fost testute de bunica și priviți motivele. Săracele nu mai sunt în stare foarte bună, dar erau țesute la război și o să vă arăt. La acesta m-a învățat să fac la război. Exact în zona asta. Să țes. Și mai sunt câteva, dar asta e, din păcate. S-au rarefiat aici. Noi nici nu le-am mai pus pe jos ca să nu le distrugem, dar nici nu știu cum e mai bine. Când eram mică adunam mușchi din ăștia și
îi duceam la biologie. Ia priviți cât sunt de frumoși. Poate o să iau ca să folosesc pentru decorațiuni. Am plecat în speranța că voi găsi nuci, dar se pare că nu s-a făcut niciun fruct anul ăsta, decât câteva pere. Ia priviți cum se vede de frumos, Doamne! Ia uitați! De aici, din deal, se vede foarte frumos. Mărul ăsta are peste 200 de ani. Știi că acum o lună a fost o vijelie și s-a rupt vârful. Din păcate asta se întâmplă cu pomii vechi și ăsta. Stați că îl vedeți mai bine așa. Ăsta cum a devenit el așa găunos. Ia priviți alt tip de mușchi și ăsta aici. O să iau lemnele astea și acasă o să le desfac acest mușchi și o să-l folosesc eventual în decorațiunile pe care le voi face. Sălcile astea sunt foarte vechi. Când eram mică, mi se păreau cei mai imensi copaci. Și aici este fântâna. Da. Pietre din astea sunt ca pietrele acelea pe care vi le-am arătat la bucătărie. Și sunt aduse din munți. Da, priviți cum sunt. Și treptele acestea de urcat tot din pietre din acestea erau făcute.